Dragi prieteni, pentru că e un început de an, bineînțeles, The Fisher vine cu noutăți. Am mai avut și înainte de sărbători, dar am început producția proprie. În curând, poate și un magazin de desfacere frumos, cu bunătățile de Fisher. Dacă tot am experiența asta de atâția ani de zile, trebuie să continuăm să vă dau și vouă în continuare. Și o să aștept feedback-ul vostru. Astea de aici sunt doar o parte, de astea sunt pentru cineva. Eu le-am pus gata bidate. De exemplu, uite, aici avem șoncul de porc, care este fiert un pic și afumat. Deci este ceva specialitate. Avem rulada de porc. Avem tobă, după cum vedeți aici, am mai multe chestii. Am cotletul afumat, am ceafa afumată care ați mai văzut-o, am toba care e făcută nou, am salam. Și mai noutăți, bineînțeles, uite aici. Aici avem cârnați picant și cârnați normal. Ia uite cum arată. Ia uite. Uite aici, cârnați picant. Ia uite. Ui, Doamne. Frumos, mirific, mirific, mirific. Și sticuri. Avem sticuri noi. Uite aici cum arată cârnațul. Ăsta e cârnaț picant. Ăsta este cârnaț normal. Plin de bunătăți. Avem slănina cu carne. Multe alte bunătăți. O să le vedeți în curând afișate, prețurile la fiecare și numărul de telefon care să-l avem. Până atunci, data viitoare, să ne vedem cu bine și în curând, mai Crăciunului. Mâine o să vă mai arăt ceva. Hai, până data viitoare v-am pupat.